întrebare în ceruri s-a pus, la care Tatăl așteaptă răspuns. O jumătate de ceas a trecut, atunci în față Iisus a apărut. Iată în sulul cărții e scris despre mine, eu mă duc să împlinesc voia ta, Dumnezeule. Tată, acum mă ofer să răscumpăr pământul întreg, eu mă duc să împlinesc. Tată, acum mă ofer să răscumpăr pământul întreg, eu mă duc să împlinesc. Voia ta, voia ta. Iisus pe pământ a venit, părăsind cerul Tatălui Sfânt. Slava întreagă acolo a lăsat, chip de lut ca și noi a luat. Tu ce încă astăzi existi, pentru cine Iisus a venit pe pământ? Pentru cine? Pentru tine El slava a lăsat, din amar apoi a gustat și-a murit crucificat.